Este cea mai vestită. Eu spun când și cum se naște. A mea că e maestrită. Eu spun cum și când iubește. A mea este cea mai iscusită. Eu spun cât și cum trăiește. Am venit la un copil frumos să crească armonios, ca venit dorit și tare. Am venit tocmai din soare, pe o streacă năpuzitoare. Ne-am purtat până la tine ca să îți urăm de bine. Să crești mare și voinică, să nu suferi de nimic. Să ai parte de iubire și de multă fericire. Din ceruri, din luna nevăzută, urzitoare pune la mine, Maia, sunică. Ne-am pregătit cu dragul și de toate. Din lumea întreagă adunată. Pe cea botezată astăzi, cu ele vrem să-mi destrăm. Tot cei mai buni pe lume ne vrem să-i urăm. Maia, îți urzesc să ai doar zile bune. Să trăiești împlinită, fericită, plină de speranță în lume și de cei dragi ocrotită. Copile drag, eu îți doresc ca viața ta să fie mamei tale bucurie. Frumos să fii, să mai târziu să-i mulțumesc. Mama bună și frumoasă, e minunea vieții tale. Să o iubești, să o ocrotești, pe toate relele să o ferești. Să știe de la tine binele, de rău să nu mă sevească. De oamenii fățarnici să se ferească. Pe cei buni să-i țină aproape și să lasă tâmpurările rele în spate. Maia, Andreea, ușor poate nu o să-ți fie, dar să știi că în viață, fiecare greutate îți va fi dublată de o mare bucurie. O mică dragă, atunci când ai văzut ochișorul, fața ți s-a luminat dimineața. Iar când o să-ți spună mamă, vei ști cu bună seamă că a meritat fiecare noapte nedormită. Căci Maia te va iubi așa cum niciodată ți-ai fost. Astăzi ai făcut o faptă tare generoasă. Ai ținut în brațe suflet blând, suflet curat. Nu are nici ce să iau. Căci astăzi, Maia Andreea, e ca și copilul tău în față. Iar cum are să crească, tare mă iau să te iubească. Nășindu-i, omul, îi scânde de acum. În finuței, îi va fi greu în viață, să-i dai mereu povară. Să găsească sprijinul pe omul tău și la mine, dar și la tine. Dragi, astăzi ați primit de la soartă lui Dar, și anume Sfântul rol de Părinte. Finuța voastră să vă mulțumească pentru această faptă mare, iar viața să vă fie mai sănătoare. Tăticule, tu ești vestit și împlinit, căci astăzi ți s-a botezat o rază de soare. Tată, vreau să fii mândru că ai fată. Nu o să fii singur niciodată. Copilul tău și acolo, în lume, undeva, simte mâna și o mântuia. E mică, dar ar vrea să-ți mulțumească, căci o ții în brațe acum când nu știe să-ți vorbească. Să știi, fericite tată, că nu o să-mi citeze nici o secundă din viața sa să te iubească. Și peste ani, când își va ține copilul ei de mână, cât a mai crescut și e pe viața ei stăpână, rămâne tot copilul te va iubi mereu, ce-ți mulțumește că ești aici, că ești tatăl său. Tată, să o înveți să urască minciuna, să nu-i fie frică de niciun greu, să lupte ca să frute furtuna și să creadă în bunul Dumnezeu. Maia, ai venit pe lume și ai pășit o viață, un bun și am făcut jos, așa e Dumnezeu, este viață. Deci stai născut și e frumos. Să copii de la noi în față, pe părinții îi ești. Ei vor fi alături de întreaga viață. Ei vei plânge, vei zâmbi, vei învăța, vei trăgi. Mai Andreea, și bunicii să-ți iubești. Respect-o să le vorbești. Să le dai mereu binețe, să-i ajuți la bătrânețe. De ziua creștinării tale, o zi de toți mult așteptată, eu îți doresc cu tine drag să ai o viață în cum. Din soare și de zi, nu te avea multe, în orice loc, orice lume, în orice zi, cât mai frecvent. Maia, astăzi sărbătoarea dulcelui tău nume, ce-aș putea să-ți dau eu mai frumos pe lume? Ce-aș putea să-ți dau eu copile potrivit? O viață?
când va veni timpul și la casa ta vei fi un prinț să-ți găsești, unul mândru ca în povești, cu el fericită să fii. Să aveți numai bucurii, să aveți numai bucurii și o mulțime de copii. Copii, să aveți cât și câți doriți, să-i oprotiți așa cum știți, să-i învățați în lume primii pași, să-i învățați să nu fie lași. Să fiți alături mereu, și la bine și la greu, ca să mare, luminată viață lungă și bogată. Și bucurie multă, și multă voie bună, și viață lungă, să duceți împreună. Îți ursesc o viață lină, noroc și sănătate, și mai ursesc de asemenea nespusă bunătate. Maia, la suflet să fii curată, mereu să fii împăcată, să ai un drum drept și luminat și cu multă dragoste, papa. Îngerași venind din rai, îți doresc noroc să ai, să crești mare și cu minte, toți cu drag să te alinte. Din pătrân, surate dragi, așa se spune, nici o taină nu este lume mai mare, mai minunată decât nașterea curată. Mai, Andreea, eu îți urtesc să fii artistă în toate, chiar cariera să dea roade, să ai bani, să ai iubire, din toate te iubești și să alegi cel mai bine. Și pentru ziua de mâine, să știi și să drămâiești, să-ți iasă, să rămânțești. Scolul cu munca, munca cu banii, banii cu avuția, avuția cu confortul, confortul și cu iubirea, să-ți aducă mulțumire. Lin prin viață tu să treci, răul să nu-l întâlnești, să ai bani și spor în toate și de prieteni să ai parte. Da, să ai prieteni sinceri și fideli, pe care la rândul să nu ieșe. Să fii alături întotdeauna, de la ei să nu cunoști niciodată. Îți trebuiesc înțelepciune, dragă să-ți fie adune, drumul să-ți lumineze, viața întreagă. Copil frumos, cu chipul luminat, învață de alupări să ai sufletul curat. Învață de la floare să fii gingă așa ca ea. Și de la soare să ai cânteța sa. Noi îți urăm să crești frumoasă, mare, sănătoasă. Să fie a mamei bucurie și a tatălui mândrie. Bucuria tinereții și sprijinul bătrâneții. Suratelor, eu i-aș mai ura ceva, dar mie că voi de mine vă lați. Spune, iute, nu mai sta. Eu i-aș mai ura și frați, sau dacă domnul vrea chiar și surioare. Asta când doar sau vrea, sau dacă mama o putea. Păi să vrea domnul cât mai repede să poată și să vină barza cu băiat îndată. Și nu peste mult timp mai venim la o sărbătoare. Toate, bineînțeles, să mai facem o urare! Și atunci, n-ai prea
chiar tu să mergi pe mătura asta a mea? Ba da? Eee, dar n-ai de nea pe cap. Eu trebuie să... Ceva? Eu te anunț că știu să fac de toate. Și grătare și sarmale, dar acum de față cu lumea trebuie să faci și tu ceva să mă dai pe spate. Pune-i pierdele. Aoleu, chiar așa? Zic tu, cam la ce te-ai pricepe așa? Știe cineva ceva? Să mă împing, atâta știe. Aoleu, păi nu știi tu că eu sunt bătrână. Să vede! Sunt bătrână, cred. Normal, băi, băieții, și ziua de azi prinți așa numai feline. Aaaaii, da, că găina bătrână, nu? Cine-i găina bătrână? Da, sunt foarte foarte bătrână. Ai zis că sunt băbăciune. Ce mă fac eu, surate? Păi și, deci înseamnă că tu nu mai... Ai, e totul până a fost. Da, mai bine, ca să mai ai tu toată viața ca amintire. N-ai vrea tu să mergi cu mine? Mai vrea să ai atât de bună că ne duce suratelor, nu-i așa? Unde? Pe lună, surat. Direct pe lună, e, ai văzut? La revedere, v-am pupat! Te-am urat de sănătate, de rășiu, de bunătate. Draga noastră, tu să fii cea mai mândră între copii. Maia, dragul nostru prunc, fie toate darurile ce din cerul ți-am adus să devină realitate. Domnul să te ajute în toate. Îngerii să te iubească, stelele să te păzească și mereu în drumul tău răul să-l locolești, numai noroc să găsești. Te lăsăm acum aici, lângă părinți, nași și bunici. Să ai parte de belșug și înțelepciune. Fericire cât cuprinde, noroc și sănătate, că-ți mai importante de toate. Dragi putați, astăzi îngerii au zâmbit. Frumoasă zi ați trăit. Rămâneți oameni buni cu bine, petreceți și vă bucurați. Bine ai venit pe lume, micuței să-i urați. Și de-o fi să fie iar, de la Dumnezeu vreun dar, vom veni și-o mai ursi. Sănătos să vă gândiți.